spun, dragostea față de familie și față de prieteni, solidaritatea și iată că multe din aceste lucruri nu le mai cunoaștem astăzi. Sau poate copiii care există astăzi sunt mai puțin familiarizați cu ele. De fapt, pentru o societate foarte importantă este o Sfântă Treime. Această Sfântă Treime fiind familia, biserica și școala. Toate aceste trei instituții ale societății omenești sunt din ce în ce mai creditate de goana noastră nebună, haotică, după profit, goana după niște iluzii pe care de multe ori nici noi nu le înțelegem, dar le acceptăm din cauza că sunt o modă. Cred că e bine să renunțăm la mode și să ne aducem aminte că, de fapt, în noi există niște spirite. Iar lucrul acesta, cred că îl transmite cel mai bine Sebi prin cărticica lui, Numărătorul de Pași, o cărticică scrisă de un copil cu mintea unui om mare. Bună ziua, domnul Haidama, am plăcerea să-ți prezinte domnul Părinte. Vă primim în rândurile noastre. Și ca să continui cu cărticica lui Sebastian, a inima unui scriitor matur, Sebastian știe să transmită mesajul. Un mesaj complet are două laturi, are două aspecte. Aspectul verbal și aspectul non-verbal. Mesajul verbal pe care îl transmite Sebi este tipărit în strofele, în rimele pe care le-a făurit cu gândurile sale, iar mesajul non-verbal este însăși această cărticică care reprezintă munca unui copil hotărât să-și învingă un destin nefavorabil și să devină și el un copil normal pentru cei de seama lui. Scrie la un moment dat Sebi, în cărticica sa o să spună chelare, pentru că de la o vârstă e nevoie de țelare. Scrie o poezie care este intitulată